Bine v-am regăsit, stimați telespectatori. Vă invit să urmăriți o nouă emisiune, Oameni și Fapte, emisiune pe care am preluat-o cu mândrie și mare drag de la regretatul nostru profesor poet Teodor Curpaș. Ne aflăm aici în biroul unuia dintre cei mai longevivi primari din județul Satu Mare. Este vorba de domnul Bartok Gurzău Ioan, primarul comunei Beltiug, unde domnul profesor Curpaș Teodor a realizat foarte multe emisiuni de-a lungul vremii de succes, pentru că nu e așa să ajungi la 6 mandate, îți trebuie să ai coloană vertebrală, îți trebuie să fii un om de omenie care știe să fie implicat atât din punct de vedere profesional, tehnic, dar și emoțional în viața comunității de aici din comuna Beltiug. Stimați telespectatori, pe parcursul acestei emisiuni vom afla câteva informații inedite despre ceea ce s-a întâmplat în jurul datei de 13 mai, când aici la Beltiug apele au inundat mari suprafețe agricole, aproape toată comuna Beltiug. Au fost pierderi uriașe, dar mai cu seamă o să vedem care ar fi lucrările hidrotehnice necesare pentru prevenirea unor astfel de situații. Apoi vom afla care sunt investițiile în actualitate inițiate de domnul Bartok Gurzău Ioan și consilierii locali de aici, echipa de profesioniști. Apoi vom vedea și perspectivele investiționale și, desigur, ne vom opri și la relația care există între primărie, între domnul primar Bartok Gurzău Ioan și locuitorii acestei comune. Bine v-am găsit, domnule Bartok Gurzău Ioan, și dacă ar fi fost să fie domnul profesor Curpaș Ioan dânsul, ar fi spus bine v-am regăsit sau bine te-am regăsit. Bună ziua, bine domnule primar. În comuna noastră, ne face o plăcere deosebită prezența dumneavoastră în comuna noastră. Vă mulțumesc pentru aprecieri. Așadar, domnule primar Bartok Gurzău Ioan, care au fost principalele cauze ale inundațiilor masive care au avut loc pe teritoriul comunei Beltiug? Și cred că de aici ar trebui să pornim, să facem o evaluare pentru ca să putem preveni în viitor astfel de drame. În noaptea de 13 mai, în jurul orei 1:20, a fost un cod portocaliu pe zona codului. Practic a căzut într-un timp foarte scurt de 1:20 o cantitate foarte mare de apă, practic 76,2 litri pe metru pătrat, ploaie care a dus la crearea unei viituri. Deci o cantitate imensă de apă care s-a scurs de pe versanți, deci de pe versanți din zona codului, și acea imensă cantitate de apă a venit pe localitatea Ghirișa, pe Valea Maria, și o altă cantitate din zona Stâna a venit pe Valea Bolda, deci afectând în Rătești 66 de gospodării fiind inundate, apa ajungând și la 1,5-2 metri în multe locuri. Fapt care a dus la evacuarea unui număr de 272 de persoane, din care 56 de persoane le-am cazat în căminul cultural, restul fiind cazați pe la rude, pe la cunoștințe, pe la neamuri, care pe unde. Încă din prima zi am luat primele măsuri urgente, deci am achiziționat 100 de saltele. Totodată, din data de 13 mai de la ora 12, am asigurat masă caldă pentru toți cei 272 de persoane, masă caldă de 3 ori pe zi cu o firmă de catering. După care, după retragerea apei pe după masă, am numit o comisie, am făcut prima evaluare prealabilă, practic, a pagubelor materiale care s-au produs. Și în seara datei de 13
Mai în jurul orei 23:30 am transmis Inspectoratului pentru Situații de Urgență, Prefecturii, Instituției Prefecturii Județului Satu Mare, raport operativ. Totodată vreau să menționez că în urma viiturii a fost afectat podul de legătură peste Valea Bolda, pod care face legătura cu localitatea Bolda și drumul comunal DC31A pe o porțiune de circa 150 de metri, podul fiind în pericol de prăbușire. Și aici am luat primele măsuri, practic localitatea Bolda fiind izolată complet în ziua de 13 mai, am adus 5 autobasculante de piatră și am reușit să refacem un sens pe drumul de legătură ca să se poată, să putem avea acces, dar numai cu mașini mici, pentru că podul nu rezistă la tonaj. Chiar în momentul de față se lucrează la o variantă ocolitoare pentru a putea după aia să demarăm la lucrările de refacere, deci de reconstruirea unui alt pod și refacerea porțiunii de drum afectată. Vreau să menționez faptul că cu specialiștii de la Apele Române s-a stabilit că practic a fost un maxim istoric de cantitate de apă care a venit pe localitatea Rătești și Bolda. Din această cauză s-a produs această inundație catastrofală. Totodată, după masa, apa a luat direcția localității Ghirișa și Giungi, inundând și în localitatea Ghirișa 16 gospodării, apa intrând și acolo în două gospodării, la fel a inundat și în localitatea Giungi două gospodării, două case practic. În data de 14, apa a ajuns să fie de 1,5 metri drumul județean între Ghirișa și Giungi, practic fiind blocat. Din cauza presiunii foarte mari, a cantității foarte mari de apă, practic pe partea dreaptă între localitatea Ghirișa și Giungi, conform estimării specialiștilor, a fost o cantitate de 1,5 milioane de metri cub de apă, deci practic a fost un ocean. Deci pe ambele părți se estimează cantitatea de apă pe toată comuna noastră a fost de circa 4 milioane de metri cubi. Deci 4 milioane, vă dați seama ce cantitate imensă. Fiind foarte mare presiunea, digul a cedat din exterior, cu la 200 de metri înainte de revărsare a Văii Maria în Crasna și a creat o breșă de 5-6,2 metri, apa practic retrăgându-se a doua zi, după care am intervenit împreună cu Apele Române la Segheia, Satul Mare, la refacerea breșei. Am mobilizat circa 150 de cetățeni, am adus nisip din balastieră din Satul Mare și de la Dobra. Am făcut loc de big bag-uri, de saci foarte mari în care au fost îngrășăminte și am început să transportăm nisip. Am mobilizat utilaje, un excavator șenilat, un excavator șenilat și un buldozer șenilat. Totodată au adus și Apele Române un excavator și împreună cu plus am intervenit și cetățeni care aveau utilaje mari, deci tractoare cu remor și am început să transportăm nisipul în big bag-ul și să închidem breșa. Am reușit, după care am continuat lucrările de refacere a digului, practic până a doua săptămână, deci am lucrat circa o săptămână până am reușit să refacem digul la situația inițială. Vreau să menționez faptul că noi am asigurat celor 272 de persoane evacuate masa caldă în perioada 13 mai până în 17 mai, după care au început să vină ajutoare, Crucea Roșie, filiala Satul Mare ne-a venit în ajutor, aducând alimente, aducând saci de dormit, saltele,
pe această cale vreau să mulțumesc Crucii Roșii. Totodată au început campanii de colectare de bunuri, Inspectoratul Școlar, Satul Mare, Direcția Generală de Protecție a Copilului, Episcopia Ortodoxă, practic prin protopopiatul din Carei, ne-au sărit în ajutor, încă în prima zi a venit un tir de apă pentru sinistrați. Totodată, în zilele care au urmat, au adus și ei ajutoare în alimente și în îmbrăcăminte, pantofi. Practic, vreau să menționez faptul că au fost deci mulți cetățeni care au rămas cu hainele de pe ei, nici măcar pantofi, fiind au reușit să-și ia în picioare, pentru că la ora 6, Valea Maria era între maluri, practic jumate, iar la 6:30 toată localitatea Rătește a fost inundată. Deci într-o jumătate de oră vă dați seama ce viitură a venit. Deci o viitură foarte puternică și într-un timp foarte scurt. Domnule primar Bartok Gurzău Ioan, aceasta este povestea dramatică pe care dumneavoastră ați trăit-o împreună cu locuitorii de aici, din zonele comunei Beltiug afectate. Împreună cu Serviciul de Gospodărire a Apelor, cu specialiștii de acolo, dumneavoastră cred că ați avut sau ați făcut împreună o evaluare. Și atunci, la ora actuală, care ar fi măsurile preventive de efectuare a unor lucrări hidrotehnice pentru ca să nu mai trăiți astfel de evenimente? De 30 de ani încoace n-am avut de inundații puternice și știu că nu s-au făcut și nu s-au alocat nici bani pentru lucrări hidrotehnice, pentru a preveni astfel de viituri, pentru consolidarea digului, iată. Așa. Că spuneați dumneavoastră, a fost aproape 6 metri, nu? 56 de metri. Da. Deci vă dați seama, apa... Deci, ce forță a avut acolo, da, la atâta cantitate de apă. Și atunci, poate că ar fi foarte binevenit atât dumneavoastră, dar mă gândesc și la colegii din zona de la alte primării, să trimiteți un raport la Parlamentul României pentru ca să fie luate niște măsuri și alocați niște bani din timp pentru a fi efectuate aceste lucrări hidrotehnice. Ei, cam din acest punct de vedere am vrea să semnalăm nevoile pe care Comuna Beltiug le are și nu numai, probabil ar trebui la nivel național prins în buget și bani pentru așa ceva și cred că dumneavoastră nu să mai așteptați o astfel de experiență tristă, numai dumneavoastră, colegii, consilierii, mă gândesc că și-a și început să remediați ceea ce s-a distrus. Acesta ar fi contextul. Vreau să arăt faptul că noi în ultimii 4 ani am lucrat la decolmatarea Văii Maria, practic din cei 12 kilometri, în baza protocolului încheiat cu Apele Române, am decolmatat 6 kilometri. Deci nu vreau să mă gândesc ce ar fi fost dacă nu ar fi fost făcută această lucrare și am început de pe localitatea Rătești inițial, pentru că am vrut să protejăm satul. Deci în urma acestei calamități s-a întocmit un proces verbal de calamități în care au fost cuprinse lucrările care sunt necesare. Practic mai este o porțiune de 5,8 km de decolmatare până la revărsarea Văii Maria în Crasna, plus refacerea, că momentan noi am făcut lucrări provizorii de refacerea digului, dar se impun lucrări de investiții pe zona respectivă. Mai sunt zone unde trebuie supraînălțat digul, sunt zone unde trebuie subtraversări, pentru că pe porțiunea digului de la podul între Ghirișa și Jun și până la revărsare în râul Crasna este doar o singură subtraversare, deci se impune măcar încă 2-3 subtraversări pe zona aia să se facă. Valoarea lucrărilor, estimata lucrărilor care se impun în primă urgență ar fi de 517.000. Acest proces verbal a fost avizat chiar de domnul prefect, fiind transmis Ministerul Mediului ca să se emită hotărârea de guvern. Noi insistăm și chiar solicităm ca aceste lucrări să se facă în cursul acestui an, fiind lucrări de primă urgență.
Totodată, pentru refacerea infrastructurii afectate, deci în zona localității Bolda, am solicitat Companiei Naționale de Investiții să ni se aloce finanțare pentru refacerea podului și a drumului afectat. Pentru că în 30 de zile de la producerea evenimentului noi trebuie să solicităm sprijin din fondul de urgență. Nu v-ați gândit și la proiecte europene pentru modernizare? L-ați studiat și din acest punct de vedere? Momentan, după ce treceți, în perspectivă, da, sigur că urgente. Sigur, în perspectivă, sigur că, dar acum noi trebuie să, în prima urgență, să intervenim ca să redăm în circulație, deci și în funcțiune, utilitățile publice. Nu v-am întrebat de terenurile agricole afectate, de spăgubiri. Care sunt discuțiile la ora actuală? Au fost afectate, deci practic 1500 de hectare, da, numai de teren arabil. A venit Comisia Județeană și au făcut evaluarea pagubelor, deci până în prezent atâta pot să vă spun. Vreau să menționez că pe lângă cele 66 de gospodării au fost și pierderi de animale. Chiar o familie din localitatea noastră a pierdut 731 de oi și 431 de miei. Sau au 71 de familii de albine au murit, 570 de păsări, 11 porci, deci au fost și pierderi, nemai vorbind, deci din toate bunurile din cele 66 de gospodării a trebuit să zilnic am trimis mașina de salubrizare și am dus zilnic cantități imense de bunuri distruse la groapa de gunoi de la Doba. Deci practic oamenii au rămas în hainele care le-au avut pe ei. Care sunt constatările dumneavoastră în ceea ce privește asigurarea culturilor? Că se discută foarte mult de asigurare. Până nu se întâmplă, omul nu face asigurare. Problema dar e că, ce sugerați? Problema e că ce propuneți? Chiar la locuințe foarte puțin, 2-3 au avut asigurări, ceilalți nu au avut asigurări. Aici este marea problemă. Și vreau să menționez faptul că din cele 66 de locuințe, 9 sunt nelocuibile. O parte deja sunt prăbușite, altele urmează să se prăbușească. Deci în 9 case nu se mai poate locui. Asta este marea problemă care încă nu are soluție. Am avut o întâlnire chiar aici la Beltiug, primarul din Socont, primarul din Supur și eu, împreună cu consilierul pe probleme filantropice a Episcopiei Ortodoxe a Sătmanului și Maramureșului, împreună cu preoții paroh din Stâna, din Giungi, Rătești și din Supur, Episcopia dorește să reconstruiască 4-5 case. Și în urma discuțiilor purtate s-a ajuns la concluzia că la Rătești Episcopia Ortodoxă s-a angajat să reconstruiască 3 case pe Beltiug, una pe Hurezul Mare și la Stâna să se dea materiale de construcție celor care au suferit pagube în urma inundațiilor. La fel, omul de afaceri Petric Octavian, fost deputat, s-a angajat ca să reconstruiască o casă din fonduri proprii, casa în localitatea Rătești. Practic, din cele 9 case, la ora actuală, sunt soluții pentru 4. Încă 5 case sunt în curs de a găsi soluții pentru a fi reconstruite. Sperăm ca și guvernul României să intervină, pentru că pe lângă aceste 9 case care sunt nelocuibile și restul de 60, deci restul până la 66 solicită lucrări de reparații, unele având grad de afectare mai mic sau mai mare. Da, deci concluzia dumneavoastră care ar fi? Ar trebui regândit și readus în actualitate un plan de lucrări hidrotehnice pentru a preveni, nu numai la Beltiug, și în alte zone ale județului Satu Mare sau în nord-vestul României, dacă vreți, pentru că
Nu așteptăm să se întâmple. Costurile sunt mult mai mari dacă se întâmplă astfel de drame. E foarte important să prevenim. Să prevenim. Pentru că în momentul când se întâmplă, deja ești pus în fața faptului împlinit. Cu apa nu te poți spune. Deci când vine o cantitate imensă, ca și de data asta, nu ai ce să faci practic. Ești neputincios în fața puterii naturii. Când natura se dezlănțuie, tu nu mai poți să faci nimic decât să aștepți să se retragă apa. Deci n-ai altă variantă. Da, cam asta ar trebui regândit, sigur, la nivel național chiar această problemă, pentru că, vă spun, intervin în ultima vreme, nici s-a schimbat și clima. Deci nu mai e ca pe vremuri. Încălzirea globală. Încălzirea globală și vedeți că într-o oră și un pic, ce cantitatea a fost imensă de ploaie care a căzut și a produs aceste inundații catastrofale. Cam aceasta a fost drama de la Beltiuc, stimați telespectatori. Inundații au fost și în alte părți ale județului Satu Mare, dar concluzia finală este cea pe care a menționat-o și domnul primar Bartol Gurzău Ioan. Ar trebui la nivel național decidenții aleșii noștri să gândească un plan de lucrări hidrotehnice și sigur este mai ușor să previi, nu, așa se spune, decât să înlături, iată, aceste cauze și efecte nedorite care au rezultat în urma viiturilor, în urma ploilor abundente. Dar aici, la Beltiuc, viața reintră încet, încet la normal. Domnul primar Bartol Gurzău Ioan, împreună cu consilierii, cu specialiștii, lucrează în continuare pentru remedierea efectelor negative ale inundațiilor și, desigur, așa cum ați aflat, se lucrează la consolidarea sau se va lucra la consolidarea digurilor, iată, va continua decolmatarea în Valea Maria și, desigur, alte lucrări aferente. Am spus la începutul emisiunii că vom discuta și de câteva investiții importante care se derulează aici în comuna Beltiuc și, desigur, în paralel, domnul primar cu echipa de aici lucrează, sunt și proiecte de perspectivă. Așadar, care este proiectul în actualitate care se află în desfășurare, în proiectele, execuție, proiectele, practic, sunt așa mai multe. Este. Corectă precizarea, da. Vreau mă gândeam la unul care e vedetă, știți, că mai sunt și altele. Vreau să arăt faptul că în ultimii 4 ani am reușit să obțin finanțare de 10,1 milioane euro pentru comunitatea din Beltiuc și aș enumera câteva din cele mai importante proiecte. E vorba de înființarea sistemului de canalizare și stații de epurare în comuna Beltiuc, practic 90 de kilometri de canalizare, toate cele 6 localități fiind cuprinse în proiect, cu stație de epurare proprie. La ora actuală, lucrarea este în execuție. Practic, la ora actuală s-a executat rețeaua în localitatea Șandra, Bolda, Ghirișa, Giungi, fiind în execuție în Beltiuc și în localitatea Rătești. Un alt, practic, valoarea finanțării este 21 de milioane de lei. Deci, un alt proiect important este reabilitarea și extinderii grădiniței din Beltiuc, proiect finanțat prin Programul Național de Dezvoltare Locală 2. La ora actuală, investiția este realizată în proporție de 95%. Eu sper că până la finalul lunii să reușim să finalizăm în întregime. Practic, mai avem lucrările de amenajare interioară, deci de a pune gazon și cu irigare și să se monteze centrala termică. Și o să venim la inaugurare. Bineînțeles. Dacă ne lasă pandemia. Păi acum la noi gradul de incidență este zero la ora. Deci o să avem deci, parte de voi de aici, da. Sperăm să rămână, Beltiuc, da. Sperăm să rămână așa. Da. Un alt obiectiv de investiție, adică două obiective de investiție foarte importante pentru comunitatea noastră sunt două finanțări europene pe programul operațional regional, lucrări de reabilitare și extindere, dotare a școlii gimnaziale Viorel Sălăjan din Beltiuc și a școlii gimnaziale din Rătești. Practic,
fiecare obiectiv are o finanțare de câte 1 milion de euro. La ambele lucrări, adică la ambele obiective, suntem în procedură de licitație a execuției lucrărilor, urmând ca după finalizarea procesului de evaluare să semnăm contractele de execuție de lucrări, să se dea ordinul de începere. Deci suntem într-o fază avansată cu demararea acestor două investiții. De perspectivă vreau să arăt că împreună cu UAT Comuna Acă și UAT Comuna Supur am constituit o asociație de dezvoltare intercomunitară pentru a depune un proiect în comun, proiectul fiind înființarea sistemului de alimentare cu gaze naturale. Avem aici două șanse de a obține finanțare. E programul național de redresare și reziliență, unde este o axă de gaz și, din informațiile pe care le dețin, începând cu anul 2022, se va deschide un PNDL 3, în care va fi o axă și de alimentare cu gaze a localităților. Suntem în fază avansată, practic proiect studiu de fezabilitate este gata, suntem în procedură de obținere a avizelor de la toți avizatorii necesari, urmând ca în momentul când se deschide finanțarea să depunem proiectul. Deci asta este de perspectivă. Totodată de perspectivă este în curs de elaborare studiul de fezabilitate pentru alimentare cu apă potabilă. Mai avem două localități, Rătești și Bolda, care iarăși doresc să obțin finanțare pe programul național de redresare și reziliență. Care sunt colaboratorii apropiați ai primăriei Comunei Beltiug, oameni cu care lucrați? Și mai cu seamă, poate ne spuneți câteva cuvinte despre aprecierile dumneavoastră pozitive, pentru că Noi lucrăm bine cu toate instituțiile. Cu toate instituțiile. Din județul Satu Mare nu se pune problema. Deci, acum, de atâția ani am și experiența necesară, deci nu se pune altă. Aproximativ 25 de ani de mandat. Da, așa este. Sunt la 6-lea mandat și am acumulat o experiență. Practic, din 1992 sunt în administrație, am fost 8 ani și director economic al orașului Ardut. Iată, stimați telespectatori, oameni și fapte, un om pentru comunitatea Beltiug, sunt și un economist. Primar care este apreciar, este economist, pe orice scrie, economist, Bartol Gurzău Ioan, primar, este extrem de important să ai și cunoștințe în acest domeniu, pentru că altfel percepi până la urmă tot ceea ce înseamnă investiții, tot ceea ce înseamnă un finanțe, studiu de prefezabilitate sau fezabilitate, finanțe și așa mai departe. Așa este. Sunteți un primar complet, ca să spunem așa, aveți și ați căpătat experiență atâția ani. Cu ce probleme vin la dumneavoastră oamenii de aici din comună? Cu de toate. Deci cu de toate. La audiențe. Pentru că oamenii nu au unde să meargă și când au o problemă merg la primar. Indiferent de natura problemei, vin la primar. Deci, poate ne dați câteva exemple, vorbesc de problemele mai frecvente, că sigur vine omul, nu mă îndoiesc că vă întâlniți, aveți o relație foarte caldă și cu locuitorii de aici din comună. Vă spun, domnul Ionică, domnul primar, ajută-mă cu chestia aia, sau Ioane, domnul primar, cine știe, că vă întâlniți și în comună cu ei. Sau, păi sigur, mă opresc pe stradă. Dacă nu contează că e sâmbătă, că e duminică, vin acasă dacă au o problemă, deci și urgentă. Și acasă, dar da. Nu se pune problema. Și deci, poate au și alte probleme care nu țin neapărat de administrație, le mai sugerați, le mai dați un sfat. Da. Deci de-aia am zis că vin cu probleme vaste. Diverse, păi, da. Probleme de fond funciar, probleme de deci construcții, după aia probleme cu utilitățile. Deci problemele sunt foarte diverse. Am văzut un articol în ziar legat de întăbularea terenurilor. Da, încă suntem, mai sunt probleme. Cum stați la acest capitol? Suntem în programul național, da? Dar momentan încă este în procedură de licitație. Suntem printre UAT-urile din județ unde se va face întabularea tuturor terenurilor.
Deci nu vor mai exista proprietari care să nu aibă documente pe terenuri. Sperăm să fie cât mai repede. Cu întâmplarea asta mai există... Păi la ora actuală cam 30%. Favoare, nu, domnule primar, în sensul că se pot întabula și cu aportul unor forni urbănești. Mai trebuie omul să plătească, am înțeles, păi, doar inginerul topograf. Asta e, de exemplu... Aveți o listă care o trimiteți. Deci e o finanțare europeană, practic, asta, care e la nivel național, în proiectul ăsta suntem. Da. Și sperăm că până la urmă să se ajudece și să se facă. Practic, la ora actuală, cam 30% din terenuri sunt întabulate la nivelul comunei. Pe banii proprietarilor, majoritatea. Deci și o parte pe fonduri de la ANCPI. Deci există această prevedere și locuitorii beneficiază de ea, pentru că normal. Mulți nu și-au întâmplat terenurile. Pentru că n-au posibilități financiare. Așa este. Din punct de vedere cultural, cum vă implicați, atât dumneavoastră cât și colegii? Păi, ne gândim la tineri care... Nu știu care sunt proiectele din acest punct de vedere, dar vă rog să ni le spuneți, dumneavoastră, ce s-a realizat, ce urmează. La nivelul comunei noastre funcționează din 1999 fanfara. Deci fanfara din Beltiuc a fost prima... Dacă Mircea Câicu, tot dânsul, dar din cauza pandemiei au fost istate, deci de anul trecut. Sperăm să reluăm într-un timp cât mai scurt repetițiile, da? Deci fanfara este cea mai renumită, a fost prima fanfară din județul Satu Mare, la vremea respectivă a avut un număr de 53 de copii și la ora actuală avem, practic asta este o nouă fanfară, unde avem 30 de copii care fac repetiții, deja au ajuns la un nivel destul de bun de pregătire. Totodată avem o formație de dans german, care aparține forumului german din Beltiuc. Anual am organizat o manifestație foarte de amploare, Festivalul Vii și Vinului, dar din cauza pandemiei anul trecut și nici anul ăsta nu o să reușim să organizăm. Sperăm ca la anul să putem relua această manifestare, practic care a devenit una de nivel internațional, deoarece poate Comuna Beltiuc are localități înfrățite în Ungaria două, Nierbeltec și Radka, are în Germania Linden, localitatea Linden, avem în Polonia localitatea Krizanovice și suntem în curs de înfrățire cu localitatea Medzev din Slovacia. Deci în fiecare an veneau delegații foarte numeroase, circa 150-180 de persoane din aceste localități împrățite cu formații artistice și care erau incluse chiar în program și urcau pe scenă și își prezentau dansurile lor, cântecele lor, obiceiurile lor, deci a fost manifestare și pe lângă asta, bineînțeles că artiști la nivel național din România, atât pe linie de muzică populară, cât și pe linie de muzică ușoară. Deci a fost o manifestare după considerentul, deci după mine este practic, după ziua orașului Satu Mare, este cea de-a doua manifestare la nivelul județului Satu Mare. Vreau să menționez faptul că Beltiugul este o zonă viticolă renumită. Deci vinurile din Beltiuc fiind cunoscute și recunoscute atât la nivel național cât și internațional. Avem deja podgoreni care deja au practic deja marcă înregistrată. E vorba de Nahbil, e vorba de familia Hetei, e vorba de Cramea Teodor, dealurile Răteștiului. Jurchiș au și ei. Mai sunt și producători, familia Jurchiș, și mai sunt și producători care au 2-3 hectare, e familia preotului Micle, e familia Căvari, deci sunt familia Laihăr, deci sunt mai mulți, familia Pech. Deci mai mulți producători care
Țin la tradiție și la nivelul Beltigului an de an este mai mult vin și mai bun. Și pentru mai că și suprafețele de vie anual se extind. Deci, da, Beltigul are nobilă. O istorie foarte bogată, da, din acest punct, da, de vedere. Se exporta vin în chiar Ungaria, până la Viena, Austria, până la Viena. Da, da, până la... Știu că am realizat o emisiune la domnul Gadei și am vorbit și de istoricul vinurilor de aici din Beltu, da, care au cucerit mare parte din Europa până la urmă. Așa Dar vreau este. Să vă întreb de aceste înfrățiri care există. Știu, domnul profesor, maestru Mircea Câcu ne spunea că și din Germania, dacă nu greșesc... Au fost în Wolfenbüttel. Au fost acolo, au cântat, au mai primit copii instrumente. Da, a fost sprijinită fanfara din Beltu, de altfel celebră, îmi spunea maestru profesor Mircea Câcu despre faptul că foarte mulți tineri de aici din Beltiug au ajuns să profeseze, au ajuns în străinătate. Și în Statele Unite. Și în Statele Unite. Așa este. Au făcut o mândrie a Beltiugului. A făcut și Academia de Muzică dintre ei. Da, Academia de Muzică. De la Gheorghe Dima, de la Cluj. Da, deci au fost, care chiar s-au axat pe zona asta de a muzice. Deci revin la întrebare, înfrățirile acestea, în ce se materializează ele? Păi schimburi culturale. Schimburi culturale am vorbit, dacă sunt și alte schimburi. Deci, la nivel de și instituții, deci la nivel de instituții, școli, de exemplu din Germania, în ultimii ani am primit foarte multe ajutoare în mobilier școlar. Deci, care practic la ei, la o anumită perioadă, se schimbă. Dar practic sunt foarte bune, deci aproape noi vin, vă spun. Deci am reușit în toate instituțiile de învățământ să schimbăm mobilierul care era foarte învechit și într-o stare deplorabilă. Și nici fonduri bănești nu erau... Păi nu se alocă prin inspectoratul școlar, nu s-a alocat în ultimii ani fonduri pentru a cumpăra mobilier școlar. Da. Deci asta a fost un mare ajutor. După aia avem un centru social unde avem la ora actuală 3 asistenți medicali generaliști care asigură asistență socială la circa 60 de bătrâni bolnavi la domiciliu, persoanelor vârstnice, persoanelor bolnave. Deci suntem printre puținele comune din județ care au așa ceva. Fiecare asistent medical are mașină la dispoziție cu care se deplasează, are un număr de pacienți pe care zilnic îi vizitează, care sunt gravi, îi vizitează și de 2-3 ori pe zi. Deci nu e nevoie de pansamente, tratamente, injecții. Injecții, măsurarea glicemiei, tensiunii, are nevoie de medicamente, are nevoie să-l ducă la medic, practic. Să-l ducă la medic, de specialist, să-i facă cumpărături, să-i spele haine. Sunt acolo care n-au posibilități să facă baie, îi pune mașină, îi duc acolo la centru, le fac baie, le spală hainele. Deci este un lucru foarte benefic pentru cetățenii care sunt într-o situație de risc, dificilă. Așa este. Da. Așa, vreau să menționez că și clădirea acestui centru, practic asta este o clădire a unui Grof Winterhofen, a fost reabilitată cu fonduri de la Ministerul de Interne a Germaniei. Deci, și practic și partea de dotare. Cum stați la capitolul acesta al natalității, al depopulării comunelor, localităților din Beltiug? Deci, există o stabilitate aici? Deci noi vreau să arăt că de la ultimul... Se vorbește și din acest punct de vedere. Deci vreau să arăt faptul că noi de la ultimul recensământ, populația comunei a crescut cu peste 300 de locuitori. Deci în comuna Beltiug s-au mutat și familii tinere, s-au mutat mulți din zona Codrului. Deci au început să-și vândă unii casele care după 90 au plecat în Germania. Unii își vin acasă, își refac casele pentru că intră în pensie și atunci lasă locuințele în Germania copiilor și ei se retrag pe perioada verii la noi în comunitate. Deci se vede că se lucrează și la ora actuală, mulți vin acasă în perioada asta și își modernizează locuințele și le repară. Deci este un lucru bun pentru comunitate. Cu
cum ați gestionat de-a lungul celor 6 mandate? Sperăm să dea Dumnezeu să mai fie 1, 2, cine știe, acum, în cât funcție vrea, de sănătate. Cât a vrea Domnul. Deci cum ați gestionat fenomenul multiculturalității? Îmi place că zâmbiți. Cred că cu înțelepciune, cu... Domnul, nu știu, vă rog să ne deci, spuneți voastre. Aici sunt și familii mixte. Păi și eu sunt în situație, da, deci asta este una dintre... Da. Deci soția este româncă, eu sunt 75% sunt șvab, 25% maghiar. După părinți, da. Da, deci... Practic eu sunt un liant între oameni. Deci și la mine toată lumea este egală. Deci, problemele și le rezolvați exact, deci, în funcție de situație nepărtinitoră, categoric și în ordinea priorităților, diferențe. Bineînțeles, da, bineînțeles. Totdeauna încerc să prioritizez problemele care nu super amânale, alea trebuie rezolvate pe loc și restul în limita timpului. Practic, noi suntem cu mandat, nu suntem cu program de 4 ore, deci aici ești la dispoziția comunității zi și noapte, deci nu se pune problema. Au fost momente, cele 6 mandate, în care a trebuit să detensionați anumite, eu știu, conflicte, la nu neapărat noi, din punct de vedere multicultural. N-am avut noi conflicte deci, interetnice, neapărat interetnice. No. Adică au fost probabil, noi la suntem... un moment dat, niște probleme la nivelul comunității în care dumneavoastră v-ați implicat și le-ați gestionat și ați rezolvat. Nu neapărat interetnice. Nu știu, cum au fost atât inundațiile acum, nu? Păi și da, poate au mai fost și alte situații similare, știți? A trebuit să iau decizii pe loc. Deci, dar au spus, fost situații, și da. Și acum a fost situații, că trebuie să iau niște decizii pe loc. Deci nu mai ai timp de gândire că... Și să te mai consulți. Dar vă spun că mă ajută foarte mult experiența. Deci, da, da, da. Deci asta este un atu plus pregătirea. Dumneavoastră aveți viță de vie. Am. Și vă place să vă ocupați de vița de vie sau mai aveți oameni care vă ajută, dar mă gândesc la familie. Dacă în familia dumneavoastră, păi, aia am... de șfab, dacă... au fost... Păi da, tot, mama de aici și pe boică. Da, mama boică. De aici... Avea o vie, fiecare. Păi toată lumea avea bucată de vie la Beltiug. Deci fiecare. Nu se concepea fără vie. 690 de case în Beltiug, numere de case, și sunt 390 de pivnițe. Deci, practic, fiecare familie avea aproape un beci, o pivniță. Deci, aveți un vin preferat? Pinot Noir? Eu mi-e plac regală. Mai mult vinurile albi. Albe. Demi, deci asta. Dar când se poate, deci nu prea este timp să... Păi dar conduc zilnic, deci cu mașina până seara, deci nu se poate. Câteodată, dacă acum în ultima perioadă nici n-a fost ocazie, pentru că de un an de zile cu pandemia asta nu prea s-a putut. Nici... Cum sprijiniți oamenii de afaceri din... sau mediul de afaceri, dacă a început să contureze, că mai sunt afaceri în domeniul comercial, am văzut, aveți magazine aici, vin probabil oameni, domnule primar, ne ajutați, am vrea să facem o investiție aici, să creăm niște locuri de muncă, sau poate că deja au fost niște discuții din acest punct de vedere. Păi, în primul rând, la noi, baza este agricultura. Deci... Practic, societăți agricole sunt și, practic, pe partea de viticultură. Deci, chiar încercăm să îi ajutăm să le reparăm drumurile, deci de acces. De acces, da. Importante, pentru transportul. Inclusiv pe zona de Podgorii a viei, da. Viței de vie. Deci chiar anul ăsta și intervenim în continuare. Chiar ieri am avut ședință de Consiliul Local și s-a solicitat să sprijinim cu excavatorul nostru ca să intervenim pe anumite zone unde sunt probleme, ca să deschidem șanțuri pentru ei să mai reparăm anumite zone de drum. Deci, în primul rând, pe linia asta a infrastructurii încercăm să-i ajutăm, pentru că pentru ei asta este esențial, o problemă esențială pentru ei. Și după aia, bineînțeles, toată lumea are nevoie de primărie. Fără primăria nu poate să funcționeze nici firmele din... Și... Stimulăm mediul de afaceri, da, deci măsura legale, bineînțeles, legale, măsura posibilităților, sigur.
Și la firme, de exemplu, dacă își plătesc impozitele, le acordăm bonificație de 10% până 31 martie. Și aia este, la o firmă este un ajutor, să știți, care are de plătit o sumă destul de mare, 10% înseamnă ceva. Deci, și pe alte linii, sigur că... Devine greu să ne despărțim de dumneavoastră, domnule Bartol Burzău, Ioan, domnule primar. Cred că sunteți un model de referință pentru tinerii care vor să acceadă la o funcție de primar în viitor. Sunteți un model și cred că ușa este deschisă și poate orice tânăr politician să vină la dumneavoastră să vă ceară sfatul, să îi faceți sugestii, pentru că nu e puțin lucru, stimați telespectatori, să ajungi la 6 mandate, ceea ce înseamnă că percepția locuitorilor de aici, din comuna Beltiug, este una pozitivă, iar domnul primar Bartol Burzău Ioan, de-a lungul celor peste 20 de ani, a reușit 30 imediat, de fapt, a reușit să rezolve foarte multe din problemele comunității de aici, din comuna Beltiug. Iată, sunt proiecte generoase de infrastructură, aprovizionare cu apă în sistem centralizat, introducerea gazului metan, sigur și alte proiecte de care am vorbit, ați văzut și din punct de vedere cultural, domnia sa se implică. Mai vreau să arăt și în final, vă dăm cuvântul în 3 minute, la final, și eventual și un mesaj pentru consătenii dumneavoastră. Vreau să mai arăt faptul că în decurs de 7 ani, deci mandatul trecut, și am reușit să asfaltez toate străzile din toate localitățile comunei. Ați avut ambiția asta dumneavoastră, da, împreună cu colegii, da? Da. Deci toate străzile din toate localitățile din cele 6 localități ale comunei am reușit să le asfaltăm. Cred că puține comune din țară poate să afirme treaba asta la nivel, deci la ora actuală, puține. Și vreau să mai arăt faptul că am sprijinit toate instituțiile, anual toate instituțiile de cult, deci bisericile, în diferite proiecte care le au dânsii de reabilitarea a bisericilor, a instituțiilor de cult, și o să le sprijinim și în continuare, în limita posibilităților, bineînțeles. Aveți și feedback-ul. Acum, iată, Biserica Ortodoxă, Biserica Reformată se implică pentru a sprijini... Chiar vreau să arăt faptul că la nivelul Episcopiei Romano-Catolice s-a făcut strângere de fonduri pentru ajutorarea sinistraților, urmând ca acei bani să ne fie virați, și o să-i direcționăm în direcția reconstruirii gospodăriilor populației, deci refacerii. Pe această cale vreau să lansez un mesaj tuturor instituțiilor care pot să ne vină în ajutor în realizarea, reconstrucția gospodăriilor populației, pentru că asta este o problemă care nu suferă amânare. După cum am menționat, avem 9 case nelocuibile și la restul, până la 66, îs nevoie de intervenții de reparații, pentru că vine iarna și va fi o mare problemă dacă nu se rezolvă această problemă. Cred că și oamenii de afaceri, sădmăreni, care au posibilități, sau alte instituții, prin intermediul angajaților pot aduna bani pentru a sprijini aceste familii de sinistrați cărora le-au fost distruse chiar casele de inundațiile din... Chiar astăzi dimineață, la ora 8, m-a așteptat una dintre proprietare, adică fostă proprietară, și cu lacrimi în ochi mi-a relatat situația ei. Noroc, acum lucrează la o firmă în Satul Mare și patronul le-a pus la dispoziție o locuință provizorie până ce se reușește să se reconstruiască casa. Și, bineînțeles, că nu au posibilități oamenii financiare, că nu sunt oameni avuți. Deci toată zona aia, indiferent că au de ce naționalitate, sunt oameni cu posibilități modeste. Aici e problema. Și, cum am menționat, vă 2-3 au avut asigurare. Ceilalți nu au avut asigurare. Aici este marea problemă. Despre care am vorbit la un moment dat. Da. Vă mulțumim tare mult pentru aceste informații, domnule. Cu mare drag. Burzău Ioan. Și vă mai așteptăm și cu alte ocazii la Beltiug.
Mulțumim tare mult, sperăm să venim la festivalul ăla. Sigur că o să fie. Concurs de vinuri și alte acțiuni pe care dumneavoastră o să le organizați împreună cu fanfara din Beltiug. Și e o mare bucurie că am fost împreună în această emisiune. Acum îl înțeleg pe domnul profesor Teodor Curpaș, de ce periodic venea și el aici la dumneavoastră la Beltiug și realiza emisiuni de informare pentru acești oameni minunați care trăiesc pe tărâmurile comunei Beltiug. Eu pot să vă confirm faptul că deja eu văd și cu dumneavoastră cel puțin așa relație bună ca și cu domnul profesor. Vă mulțumesc pentru apreciere. Vă aștept și cu altă ocazie, cu mare drag, la Beltiug. Da, mulțumim încă o dată, domnule primar Bartol Gurzău Ioan. Mulțumim, stimați telespectatori, pentru atenția acordată. Desigur, concluziile le vor trage fiecare în parte. Și nu uitați, sunt oameni care încă mai au nevoie de ajutorul nostru, al tuturor, pentru ca până la începutul iernii, aceste familii de sinistrați să poată locui în casele lor, aceste case să fie reabilitate. Cei care doresc pot lua legătura direct cu domnul primar Bartol Gurzău Ioan, cu primăria, aveți număr de telefon pe site, pe Google, scrieți numai primăria Beltiug și găsiți acolo toate informațiile. Încă o dată vă mulțumim pentru atenție, vă dorim toate cele bune, la revedere!